Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, da? Pentru tine în următoarele 24 de ore din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza. Hai să vedem așadar. Bun, a început citirea cu asul de bâte. Bun. Avem aici, la baza pachetului, da, roata destinului. Aici, cu roata destinului, eu m-aș gândi că e o perioadă în care lucrurile se mișcă într-o anumită direcție pentru tine. Mai văd de asemenea și o persoană foarte încăpățânată aici, care se poate opune destinului. De asemenea, ce văd eu este o perioadă în care anumite lucruri toxice, da? Lucruri care, știu eu, ți-au adus stagnare, lucruri care te-au făcut să te simți umil, sacrificat, toate acestea văd eu că se duc. Cu roata destinului, bineînțeles, putem să discutăm și despre o schimbare de direcție, da? Fie în relația de cuplu, fie din punct de vedere profesional, dar văd eu că în aceste 24 de ore e ca și cum destinul intervine. Pentru unii văd și o legătură cu zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Avem așa, pentru tine asul de bâte, o bucurie pentru tine. Da? Pentru tine văd aici o bucurie, pentru tine de asemenea văd și un mod nou de a acționa, văd foarte mult entuziasm, văd foarte multă pasiune, iar apoi avem 9 de bâte. E ca și cum aici, nu știu, te simți puțin obosit, da? Sau poate ți este teamă de acest nou început. Tot 9 de bâte poate să reprezinte și o persoană care e la limita puterilor. Deci poate e vorba de cineva care se simte cumva temător. Da? Poate, știu eu, fiind vorba de acest nou început, da, poate să fie și cineva care este teamă, nu știe cum anume s-ar desfășura lucrurile, nu știe ce anume urmează. Hai să vedem asul de bâte. Și avem așa, 10 de spade, marele preot, o legătură cu zodia Taur. Aici ce văd eu, nu știu, un sfârșit brusc care se poate petrece, fie legat de o persoană suspusă, fie are legătură cu o persoană care este foarte respectată, fie are legătură cu o persoană care, știu eu, se străduiește din răsputeri să respecte poate anumite reguli. Pentru unii, în schimb, văd aici foarte clar că e un sfârșit, da, în desfășurare. Hai să vedem 9 de bâte. Pajul de cupe. Da? Aici e vorba de o invitație pe care o primești, dar pentru unii văd aici o conexiune cu o persoană mai tânără. Cineva care își dorește să se apropie de tine, cineva care își dorește să vină către tine. Uite, și avem sfârșitul, da? O legătură cu un Scorpion. Deci, în plan personal, este clar aici vorba despre o schimbare, despre o transformare extrem de profundă. De asemenea, tot din punct de vedere personal, văd aici și o veste care poate să apară și care fie ține de un copil, fie ține de o persoană imatură din punct de vedere emoțional. Uite, aici avem niște lupte, da? Lupte care se produc, lupte, nu știu, de orgolii, lupte de putere, cine pe cine domină. Da, avem turnul, doiul de cupe, regele de bâte, 5 de cupe. Ok? Da. Aici ce mai văd eu? Poate să fie vorba despre un bărbat, da, care regretă în legătură cu ceva ce a făcut în relație sau cu ceva ce n-a făcut. De asemenea, poate e cineva care are probleme în general în dragoste și vine și îți comunică acest lucru. Profesional avem așa 10 de cupe, uite o bucurie mare pentru munca ta, poate chiar o veste bună din punct de vedere financiar care apare pentru familia ta. Pentru unii văd aici ca o adunare de oameni. Fie este o petrecere la locul de muncă, fie este vorba despre un eveniment bun, poate e vorba de o realizare care se produce acolo într-un cerc mai mare de oameni. Iar apoi avem lumea, frumos, o legătură cu zodii fixe din nou,
Taur, Leu, Scorpion, Vărsător. Deci din punct de vedere profesional ceva se rezolvă, ceva se finalizează, poate să fie vorba despre o realizare foarte mare pe care o ai, de asemenea poate să fie vorba despre o veste foarte bună care apare. Hai să vedem. 10 de cupe. 5 de monede. Da? Poate e vorba despre faptul că cineva începe să se simtă mai bine sau cineva începe să se simtă integrat, da? Într-un grup, da? Sau la locul de muncă. Patru de cupe. Totuși văd o persoană aici plictisită, obosită, cineva care regretă un anumit lucru, cineva care refuză ceva. Da? E o persoană aici care are niște probleme. Hai să vedem lumea. Lumea, uite, a venit clarificată cu nebunul. Hopa, cineva pleacă, cineva fuge. Da? Poate să fie vorba și despre o reacție foarte dură a unei persoane. Cineva care se revoltă, cineva care iese deodată dintr-o situație. Cavalerul de spade. Poate să fie și un fel de ceartă sau discuție ciudată. Cineva spune deodată ce gândește, ce simte, ce nu-i convine, doar că văd eu că lucrurile se și rezolvă. Mai vreau un mesaj. Optul de spade. Da? Poate are legătură cu o problemă pe acte sau poate are legătură cu un blocaj aici, da? Care se duce. E un blocaj care ține de o așteptare. Dar acest blocaj este eliminat din ce văd eu. Uite, până la urmă e cu succes, până la urmă e cu bucurie. Multe cărți. Mai vreau un mesaj. Ei, regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Posibil ca acest cuplu să aibă un rol foarte important în viața ta. Poate chiar să fie vorba despre un cuplu care e foarte sufletist. Surpriza, magicianul, ok, cineva care uneltește ceva, poate să fie o persoană care începe ceva nou, tot magicianul poate să reprezinte și o persoană care își asumă anumite lucruri, iar apoi avem 6 de cupe. Ei, surpriza aici poate avea legătură cu dragostea. Surpriza are legătură cu cineva care pregătește, fie o întâlnire, fie este cineva care vrea să se împace cu tine, poate este o persoană căreia este dor de tine. Hai să vedem. Magician. Ce cu surpriza asta? Pajul de spade. Da? Deci e vorba de o persoană care, zic eu, e foarte curioasă. Este vorba despre o persoană care își dorește să facă ceva anume. Este vorba despre o persoană care vrea să știe mai multe despre tine. Poate e cineva care vrea să te cunoască mai bine. Posibil și asta. Și avem așa, 6 de cupe, 7 de cupe. Uite, cineva care îți propune dragostea. Sau poate să fie cineva care îți propune, știu eu, o întâlnire. Poate e cineva care e foarte bucuros, este foarte bucuroasă. Cineva care e interesat, da? Dacă ești cu cineva, dacă ești o persoană singură, dar ce văd eu aici foarte puternic este energia unei persoane mai tinere. Fie este o persoană mai tânără, fie este o persoană imatură din punct de vedere emoțional. Hai să vedem 6 de cupe ce spune. Nouă de bâte, 7 de monede, puterea, o legătură cu zodia Leu. Ce o să te mire aici? O luptă care se stinge sau cuiva, nu știu, căruia este teamă de trecut. Cineva care, nu știu, parcă încearcă să te convingă să mai aștepți ceva. O persoană care încearcă să te convingă să mai
tolerezi ceva. Da? Uite, avem un 3 de spade, diavolul, 7 de spade, deci cineva aici care se simte trădat, cineva care încearcă probabil să-și răscumpere niște greșeli. Îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni, deci o decizie foarte bună. E o decizie între minte și inimă. Zece de cupe. Poate are legătură și cu ideea de familie. Pentru unii mai simt aici că din punct de vedere profesional e posibil ca cineva să-și dorească să te cunoască mai bine, cineva să-și dorească să se apropie mai mult de tine. Hai să vedem ce o să te mire. Avem prizonierul. Da? Sau închisoarea. A primi un cadou și o întâlnire. Poate să fie cineva aici care e blocat. Fie persoana aceasta are niște probleme legale, fie persoana aceasta este, știu eu, prinsă, poate într-o altă relație sau poate este prinsă într-un alt proiect, doar că încearcă să recupereze prin acest cadou, prin această propunere. Și avem onoruri mari și o femeie bogată. Da. Pentru femei, văd aici pe cineva, uite, care încearcă să îți facă niște complimente, o persoană care încearcă să te pună undeva sus, o persoană care încearcă să te convingă de un anumit lucru. Și uite, e un personaj aici care riscă foarte mult. Hai să vedem ce zice acest oracol. Ok, avem zodia Gemeni și Luna. Cineva care îți povestește aici despre emoțiile sale. Mai poate să fie vorba despre o persoană care este imatură din punct de vedere emoțional, dar și cineva care abordează într-un mod superficial ideea de iubire, ideea de sentimente. Mai poate să fie aici și cineva care îți poate da niște vești undeva la o vreme de seară. Și avem Uranus, da? Zodia Gemeni. Doamne, și zodia Gemeni, dar zodia Vărsător. E ceva ce se întâmplă foarte surprinzător pentru tine. Poate să fie un adevăr pe care îl afli sau pur și simplu o răzvrătire a cuiva. Uite, are legătură cu o relație care trece prin niște transformări, prin niște schimbări. Și avem așa zodia Leu. Deci poate e ceva legat și de dragoste sau de mândrie pentru unii mai poate să fie. Da, poate să fie și o surpriză în dragoste în general pe care o aveți. Hai să vedem ce o să te miri. Trezire, deschideți inima, trezire spirituală, flăcări gemene, o iubire secretă, da? Poate cineva aici care îți propune o iubire secretă, o aventură, poate să fie și o persoană care te place în secret și poate acum are curajul să-ți spună. Mai văd aici cineva care te privește, o persoană care este obsedată de tine, cineva care nu poate să renunțe, o persoană care se uită în continuu să vadă ce faci, da, pe social media sau în general vrea să știe totul despre tine. Și uite, avem prietenie, da? Cineva care totuși vrea să-ți fie prieten sau cineva care încearcă să se apropie de tine prin a fi prieten, în primul rând. Poate o cerere de prietenie, surpriză pe care o primești. Dar văd eu totuși aici niște alegeri înțelepte, da? Niște alegeri sănătoase pe care tu le vei face. Pentru că e clar aici că cineva încearcă să-și spele niște greșeli din trecut, doar că le și repetă. Da? Acum încearcă să le spele, le și repetă. Și atunci nu se ajunge nicăieri. Ok, hai să vedem acum ce spune acest oracol. Avem așa, zodia Pești, un vis sensibil. Avem un mesaj, o veste rea. Avem așa, o bucurie mare, luna iulie, cifra 7, zodia Rac, zodia Leu.
Apoi avem luna septembrie, cifra 9, zodia Fecioară, zodia Balanță, o companie plăcută. Apoi avem siguranță, chakra 1. Poate să fie cineva, uite, care îți oferă o siguranță, cineva care își dorește să se apropie de tine. Da? Poate cineva care îți dă o veste mai puțin plăcută, dar care, pe de altă parte, îți poate aduce o eliberare, o bucurie mare. Ei, exact ce spuneam, eliberare în viitor. Deci surpriza are legătură cu faptul că tu reușești aici să te eliberezi din ceva complicat. Asta e foarte, foarte clar. Hai să vedem ce zice și tarotul nostru. Avem o veste despre un final, o scrisoare și realizarea dorințelor. Ei, surpriza aici poate avea legătură cu faptul că ceva se închide. Ceva se închide și vestea asta e exact ce tu îți dorești să auzi. E ceva ce tu îți dorești să realizezi. Și avem dragoste sinceră și surpriză. Da? Deci o surpriză în dragoste, posibil, pentru unii dintre voi. Dar pentru unii simt eu că are legătură și cu o persoană nouă. Avem o bucurie mică și o companie plăcută. Totuși e cineva care îți poate face ziua mai bună. Eu cred aici că e cineva care nu-i matur emoțional, dacă e vorba de o persoană nouă. Sau cineva care se comportă aici ca un copil. Și uite, poate să fie curioasă persoana asta în legătură cu o întâlnire sau în legătură cu o petrecere. Și avem un prieten sincer. Care, uite, îți poate spune și despre o durere în suflet pe care o are. Na. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.